Încerc să fac platina tuturor jocurilor din librăria mea de pe PlayStation, iar dacă nu reușesc până la sfârșitul lumii, pierd. Salutare și bine v-am găsit la un nou clip. Cum nimeni nu a ghicit jocul la care mă refeream în clipul anterior, astăzi facem platina la un joc sugerat în comentarii și platina cu numărul 18 va fi Goat Simulator și voi lăsa acel joc pentru platina cu numărul 20. La finalul acestui clip voi lăsa încă un indiciu, dar până atunci nu uitați să lăsați un like, să vă abonați și să dați click pe clopoțel pentru a fi primii care află când postez ceva nou. Goat Simulator are o dificultate de 5 din 10 și ar trebui să dureze 2 ore pentru platină, iar asta ar fi fost adevărat dacă n-ar fi fost trofeul The Flapmaster, pentru care trebuie să joci o parodie după jocul Flappy Bird din 2013, făcut de un vietnamez care m-a făcut să trăiesc propriul Vietnam încercând să fac 10 puncte. Dar până acolo, jocul ne aruncă în comuna Trebuci și ne dă să o controlăm pe capra șniții, lângă un turn pe care, dacă îl urcăm, iar apoi ne punem pe tron, primim trofeul Goat Queen și abilitatea de a sumona capre. Apoi am mers pe deal să le stric petrecerea unor corporatiști și am împins un bolovan peste ei pentru un trofeu, iar același bolovan l-am împins până în vale unde dădea ture domnul pedală. Eu șoferul din Trebuci. Pedalează. La prescurtat poți să zici pedală. După aceea m-am întors la cabană și am sacrificat pe 5 dintre corporatiști lui Timo, iar el a râs malefic și mi-a dat un trofeu. Am continuat să explorez minunatul sat iubitor de capre și am descoperit că aceștia au primit de la satul Buchingham o replică Stonehenge în semn de recunoștință pentru ajutorul acordat la concursul pe sate de mâncat mici viteză din Anglia. În mijlocul acestei replici se află legendarul muștar de tecuci, dar am dărâmat din greșeală monumentul și am spart borcanul, dar am primit un trofeu. Pentru această faptă am fost pus să mă lupt cu alte 4 capre în octogon, prin octogon se înțelege un cerc desenat pe pământ, iar după ce am învins și pe a 4-a mi-am câștigat libertatea, centura WWE și un trofeu. Cu centura câștigată am mers să caut primul colectibil, iar după am fost într-o casă de pe lângă să iau un aparat ce ar fi trebuit să cheme o navă spațială. Cum sunt un chior, n-am văzut că mai e un băț gol pe care trebuie pus aparatul și după ce m-am chinuit să-l pun unde era deja unul, l-am aruncat din greșeală prin hartă și a trebuit să resetez jocul. Am luat din nou aparatul din garaj, l-am pus pe bota care trebuia și a venit nava mamă să ne scoată din Trebuci. După ce am încercat fără succes să dau noroc cu Sandra Bullock în Gravity, m-am întors în sat după al doilea colectibil pentru care a trebuit să sar pe o trambulină pentru a ajunge într-o casă din copac. M-am urcat apoi pe Macara pentru a linge un parapantist ce zbura pe deasupra orașului, iar apoi m-am întors pe Macara pentru a lua un trofeu și un trofeu. Pe clădirea în construcție de lângă Macara este o zonă unde am sărit pe niște saltele de 100 de ori în 30 de secunde și asta pentru a mă antrena la sărit în containerul ținut de Macara, de unde a trebuit să iau un colectibil și să scot un robot pentru trofeul Trying to Bring Forth Sanctum 3. Pentru el a trebuit să duc robotul și colectibilele de mai devreme pe dealul unde am sacrificat corporatiștii. Sună simplu, nu? Ei bine, nu a fost deloc, pentru că am pățit de câteva ori ca primele 2 colectibile să împice prin hartă și odată ca robotul să-și prindă mâna în container, lucruri pentru care a trebuit să resetez jocul și să fac totul de la început. Sări pe trambulină în casa din copac, luat trofeul din casă, încercat să intru în container și dus totul până în colțul hărții. Am aflat ceva mai târziu că, odată cu următorul trofeu Angel Goat, voi primi abilitatea să o controlez pe șniții în aer, lucru care mi-ar fi făcut viața mult mai ușoară când încercam să iau robotul. Dar, în fine, după 5 minute de stat cu minte, am primit această abilitate, iar după am fost să mă dau cu bicicleta timp de 1 minut. Trofeul Demo Goat l-am deblocat din greșeală când nu înregistram, dar las aici o recreere a deblocării lui. Am încercat apoi să deblochez un trofeu pe care ghidul pe care îl urmam spune că e buguit, dar nu am bănuit cât de buguit. Pentru trofeul Around the World in 5 Jumps, trebuie să sari pe cele 5 trambuline din sat fără să atingi pământul. Am încercat în ordinea din ghid de mai multe ori, acoperiș, cele 2 din piscină, apoi cea din grădină, apoi cea de lângă casa din copac. Am încercat să dau ture în jurul orașului, fără să ating pământul. Am încercat ordinea inversă, dar nimic nu a funcționat, așa că am luat o pauză și am adunat toate colectibilele din sat pentru trofeul Tryhard. După o căutare rapidă pe YouTube, am descoperit că ghidul pe care îl urmăream era greșit, pentru că folosind metoda din clip, și anume să apăs butonul de Ragdoll înainte de prima trambulină și apoi să urmez traseul din ghid, am deblocat trofeul din prima.
Pentru ultimul trofeu dintre buci, tot ce a trebuit să fac a fost să merg pe copitele din față până fac un scor de 3000, dar asta nu a fost deloc ușor până să mă prind că pot folosi slow motion. Am plecat mai apoi spre Fundeni, unde am mers pe acoperișul unui hotel la concertul lui Deadmau5 pentru a primi trofeul Goats and Stuff, dar și abilitatea de a răgăi tehnoase. De la concert am mers să explorez orașul și cum mă plimbam eu liniștit am dat din greșeală de sediu Realitatea TV. Căutând ieșire, am dat peste platoul unei emisiuni unde 4 indivizi susțineau că ei sunt Hristoasele Ninja, un grup de preoți pasionați de arte marțiale. Când i-am întrebat de ce se îmbracă la fel ca cei din Squid Game, au sărit la bătaie, iar după o scurtă confruntare m-am ales cu câteva zgârieturi și un trofeu. Am plecat înapoi la concert pentru a mă reîncărca cu bună dispoziție, dar de data asta am urcat pe altă rută, lucru pe care a trebuit să-l fac de mai multe ori pentru că și acest trofeu este buguit. Am stat ceva timp la concert pentru a studia textele antice, adică ghidul pentru platină, și am face planul pentru următoarele trofee. Pentru trofeul A Story About My Goat a trebuit să colectez ceva albastru din spatele unor cutii, lângă care scrie Nu linge. Iar apoi m-am plimbat prin oraș pentru a colecta niște cuburi din Minecraft pentru trofeul Builder Goat, timp în care ne-am bătut și cu Slenderman. După, am dus 6 baterii de mașină lângă un roller coaster pentru a accelera toate caroselele din parcul de distracții, lucru care nu m-a încrucat cu nimic mai târziu. Bă, n-are cum, mă, n-are cum. Bă, n-ai cum, mă, n-ai cum. Dă-mă în piz. Iar după ce am lins un vagon, am primit trofeul Is That a Goat? Inspirat de o melodie veche care spune Când îți dorești prea mult și n-ai de unde, te duci unde, la furat. Am dat spargerea în niște magazine pentru a face rost de bani pentru pălării, pe care nu înțeleg de ce nu le-am putut lua direct. Dar dacă ăsta a fost de fapt planul vânzătoarei de pălării, să aducă falimentul magazinelor din jur pentru a se extinde nestingerit la un preț de nimic, pentru a deveni cel mai mare magazin de pălării din Fundeni sau chiar din lume. Cu noile pălării obținute pe căi complet legitime și legale, am mers în parcul de distracții pentru a lua pe cineva în spate, iar cu acea persoană să mergem lângă baraj și să folosim catapulta. Împreună cu noul meu prieten am început să căutăm colectibilele rămase. Am mers în adâncul Fundeniului și pe cele mai înalte culmi, pe alei lăturalnice și insule exotice, iar pentru ultimul a trebuit să fac niște... Iar ăsta este și indiciul pentru jocul secret. De asemenea, cine nu ghicește jocul până la următorul video mi-e dator cu 15 lei. Tot ce a mai rămas pentru platina lui Goat Simulator este trofeul The Flabmaster. M-am întors între buci și am mers în casa developerilor pentru a juca Flappy Goat. Ca și idee, cel mai bun sfat pe care mi l-a dat ghidul a fost să ascund scorul. Cei care ați prins Flappy Bird puteți să înțelegeți frustrarea de a încerca să faceți 10 puncte la jocul ăsta. La fel cum Căprița tot pupa scările, așa și controllerul meu era să pupe televizorul. Dar după multe încercări, m-am concentrat, am invocat zeii norocului, bulanului și al talentului iar ei m-au ajutat să fac fix 10 puncte pentru ultimul trofeu și platină. După 7 ore, din care mai mult de jumate le-am petrecut retrăindu-mi zilele când jucam Flappy Bird, ce pot spune despre Goat Simulator? În primul rând, așa mă simt după ultimul trofeu. În al doilea rând, e un joc distractiv atâta timp cât nu încerci să faci obiective, pentru că bug-urile, lucrurile care fac jocul mai amuzant, sunt și motivul care o să strice planurile. Vrei să duci un obiect în altă parte? Ar fi păcat să cadă prin hartă. Încerci să ajungi undeva? Ce zici dacă te duci tu În concluzie, dacă vrei să lovești oameni și să distrugi chestii timp de vreo oră, ăsta e jocul pentru tine. Eu îi dau jocului o telemea de capră din 3 macarale și vă urez o zi faină. Please, Macarale, rând în soare argintii, macarale, în zor de zi.